Burganie! Ți-au căzut ochii? Unde? Ai căzut în plasă, fraiere. Mă fuge-o, Doamne, mă dai iară! Ce faci? Să fii înjunghiat de 5 ori și tot să te ridici. Asta înseamnă să fii... O să fiu cu calor! Mai tare cu aer! Zio! Haide, mă! Paradis, dis, hai că vrei mai multe. Paradis, Roberto te pute de te rupe. Paradis, hai că vrei ca multe. Paradis, Roberto te pute de te rup. Yo! Burganie!